Hi, welcome back to the Lamrim. Bună, bine ai revenit la Lamrim. Iubire în vremea virusului? Sau am putea să-i spunem cum să trimitem virusul în mijlocul soarelui. Nu știu care îmi place mai mult. Ai văzut una dintre imaginile mele preferate din lume, care este un croissant din Paris. Știi, rătăcind prin Paris, îmi place să trec pe la fiecare patiserie pe care o văd. Există una la fiecare 3 sau 4 uși, așa că mi-e cam greu să mă plimb prin Paris. Nu știu, am rețeta croissantului și am încercat să o fac acasă. Conține aproape o jumătate de kilogram de unt, așa că m-am hotărât să nu mănânc atât de multe. Oricum, sunt delicioase. De ce vorbim despre asta? Suntem pe care să... Nici eu nu mi-amintesc. Să vedem, vom vorbi despre asta. Bine. Începe cu o întrebare. Pabon Rinpoche începe cu o întrebare. Deci, dacă cineva vine și ne spune, îți amintești acel cuvânt din ultimul episod, am spus că ai ceva la îndemână tot timpul și aceasta este practica ta principală, ca practica numărul 1 la care lucrezi. Îți este aceasta la îndemână tot timpul? Și dacă cineva vine la tine și spune, hei, omule, la ce te concentrezi în zilele acestea? Care este practica ta budistă numărul 1? Nu știu tu cum ești, dar dacă ești ca mine, am practici și practici. Nu voi uita niciodată. Am avut un student din Birmania cu mulți ani în urmă, poate acum 25-35 de ani. El învățase o meditație în plus de la mine. Eu urma să țin un curs și el mi-a spus, nu știu dacă o să ajung, și l-am întrebat, de ce? Și răspunde, nu am nevoie de un lucru în plus pentru care să mă simt vinovat pentru că nu îl fac cum ai învățat. Și el continuă, simt un pic de vinovăție nebunească în încercarea de a face toate lucrurile pe care m-ai învățat. Tumtam dukil înseamnă, tumtam ghitil înseamnă pe ce ai de gând să te concentrezi. Cred că este important pentru fiecare dintre noi să găsim un lucru pe care să ne concentrăm. Evident, în această retragere Lamrim pe care o facem chiar acum, încercăm să ne concentrăm pe ideea acestei experiențe. Și nu cred că am înțeles încă cu adevărat instrucțiune pentru declanșarea acelei experiențe. Dar totuși, cred că auzind despre asta iar și iar, se plantează semințe în mintea noastră pentru a avea această experiență. Și dacă avem această experiență, cred că dacă destui dintre noi ar avea această experiență împreună, atunci cred că virusul nu mai poate supraviețui în jurul nostru. Deci asta cred eu. Asta e ideea mea cu privire la metoda de eradicare a virusului. Și apoi, în timpul micului dejun, mă gândeam, haide, fii serios. Trebuie să urmărești știrile din dimineața asta. Trebuie să vezi ce spun economiștii despre progresul vaccinării împotriva virusului. Trebuie să te gândești. Ideea celor de la American Airlines despre zborul avionelor fără siguranță, și m-am surprins gândind așa. Apoi au prezentat un articol despre unii oameni de la țară care au auzit că a consuma alcool metilic, care este o travă, este un remediu bun de prevenție. Și 400 de oameni au murit consumând alcool foarte puternic, acel alcool care se folosește la curățenie. Și apoi îmi amintesc că îmi spuneam, oamenii ăia sunt nebuni. Trăiesc într-o societate atât de ciudată în care oamenii ar bea alcool metilic și ar muri pentru că beau o travă, crezând că i-ar ajuta în vreun fel cu virusul. Și apoi m-am surprins gândindu-mă, ei bine, vaccinarea este la fel. De fapt, se bazează pe o idee greșită. Înțelegi ce vreau să spun? E același lucru. Dacă funcționează, dacă îi fac unul care funcționează, nu va fi din cauza a ceva ce există în substanțele chimice, bine? Este din cauza unui tip de atitudine pe care tu și eu o avem. Dacă putem avea această experiență a bodhicitei, dacă putem intra în contact direct cu câteva miliarde de ființe și dacă le putem mângâia spunându-le, nu vă faceți griji, voi avea grijă de voi de fiecare în parte. Atunci ăsta e adevăratul antidot pentru virus și vaccinarea și alcoolul metilic cred că sunt cam la fel.
Dacă funcționează, e din cauza iubirii tale. Nu este din cauza a ceea ce este în vaccin. Și aștept cu nerăbdare vaccinarea și cred că va funcționa, dar cred că ne trebuie multă iubire ca să funcționeze. Trebuie să ne gândim la alte persoane în acest moment. Oricum, dacă cineva te întreabă, deci care este practica ta principală, Geshe-la? Pentru că, apropo, eu cunosc oameni care vin la mine și îmi spun, știi, ne-ai predat cam 100 de meditații diferite, pe care dintre ele vrei să ne concentrăm? Pe care ar trebui să o facem practica noastră principală? Și apoi îi spune, cineva vă pune această întrebare. Înseamnă, practica mea principală este Tantra, Hayagriva. Ceea ce înseamnă Tantra, sunet de cal. E o învățătură înaltă foarte specială. Chakdor, ceea ce înseamnă Vajrapani, Buddha cu Vajra în mână. Și apoi Jigche, care este Bhairava, ceea ce înseamnă fricoșătorul sau domnul terorii. Și Drandon, acestea sunt dificile. Drandon este un cuvânt dificil. Dra înseamnă ceva de genul celor trei. Sau mai bine spus Vajrayogini, sau ai putea spune Tara sau Buddha al medicinei. Mă concentrez pe asta. Dăn înseamnă că recit. Acea sadhana. Aceasta este sadhana mea obișnuită. Dăn înseamnă a recita în fiecare dimineață. Cum se numește în sanskrit? Svadhyaya. Și există o faimoasă traducere greșită pe care oamenii o fac pentru Yoga Sutra. Înseamnă să-ți faci recitarea zilnică din memorie. Și în toate traducerile este numită studiu individual sau ceva de genul ăsta, ceea ce nu are nimic de a face cu asta. Oricum, Dăn înseamnă Svadhyaya. Înseamnă a recita sadhana în fiecare dimineață din memorie. Ghin este participiul prezent. Fac asta în fiecare zi. Aceasta este ceea ce fac în fiecare zi. Semă înseamnă că spune lucruri de genul ăsta, dar alți oameni, cei mai mulți dintre noi, dacă îți dai seama care ne este Tungtanghil, Nyomon Tuksum, pentru $50. Tuksum. Da, $50 și trebuie să-mi amintești. Voi uita. Da. Cei mai mulți dintre noi, care este practica noastră principală? Ne gândim că lucrurile vin din această direcție și apoi ne supărăm pe asta. Sau ne dorim lucruri într-un mod greșit. Și asta este principala noastră practică. Asta e practica noastră de bază. Vreau o practică de bază? Asta e practica noastră de bază. Aceste trei animale din mijlocul roții vieții. Chiar de acolo, din mijlocul roții vieții. Înseamnă că vezi o mulțime de oameni la fel. Asta e ceea ce este a lor. Mă dus o poză care reprezintă palma mâinii, astfel încât să-ți poți aminti această expresie, care este practica noastră principală, pe ce ne concentrăm. Și pe acest lucru aflat în palmă se concentrează practica ta principală. Pe aceasta o poți spune tot timpul. Îmi place poza asta, nu știu de ce. E artistică într-un fel, cred. Bine. Atunci Lordul Atisha, el vorbește despre Lordul Atisha, Dipkankara Srijana, și el spune, wow, el a fost un maestru în toate. Știa foarte bine nenumărate scripturi și comentariile sunt incredibile. De fapt, am încercat să citesc unul ieri și de fapt, am decis să nu vi le predau în octombrie, pentru că este prea dificil. Deci, el a fost un maestru la toate acestea. Apropo, vom face sadhana lui, dar nu vom face un comentariu despre vacuitate care este adesea tipărit cu sadhana. M-am gândit că ar fi frumos să le facem împreună, dar e prea mult. Ar dura un an să o predau. Tumatsimba înseamnă că nu era mulțumit să învețe toate aceste subiecte și Tsimba Sem Rinpoche este o expresie frumoasă care înseamnă că această minte de Juvaier, această stare de spirit de Juvaier, adică această experiență, să ai această experiență cu alte persoane. Sem Rinpoche, această stare de spirit bișterie, Chir, de dragul de a obține.
Vicir Gheațor, Sincete. El a traversat oceanul pentru a obține instrucțiune pentru Bodhicitta. A existat un celebru lama care trăia în Sudvanadvipa, insula de aur, care este Indonezia, parte din Indonezia, cum se numește? Sumatra. Oricum, el a plecat și a spus, am auzit că există un mare profesor de Bodhicitta care trăiește în insulele din vecinătatea Java și Sumatra. Deci el a plecat cu o barcă acum 1000 de ani. Tipul ăsta, lama, a plecat din nordul Indiei și a mers până la ocean și apoi încă 13 luni. O călătorie extrem de dificilă, o călătorie extrem de periculoasă. Avem în imaginea următoare. Am sentimentul că această imagine spune totul. E într-o barcă mică, pe o mare foarte periculoasă și era extrem de periculos să navighezi în acele zile. Și nu cred că această pictură este o exagerare. De ce este important roșul? El purta mereu o pălărie roșie. Tsongkhapa purta un aurie. Deci dacă vedeți o tanca în care are pălărie de expert roșie, este Atisha. Și dacă e aurie, atunci e Tsongkhapa. Deci am ales nama roșie și nu este o exagerare. Aceasta este probabil ceea ce însemna să călătorească cele 13 luni, să călătorească peste ocean, să-l întâlnească pe acest lama. Și el a fost atât de strict cu jurămintele sale încât a refuzat să-și dea jos roba de călugăr. A făcut întreaga călătorie în roba de călugăr. Și când a ajuns acolo, ce s-a întâmplat când a ajuns acolo pentru care a fost faimos? Da, nu cred că a fost atât de faimos, dar el a refuzat să meargă la... Apropo, numele profesorului a fost de asemenea Dharmakirti, dar este un alt Dharmakirti. Și uneori este numit Sudvanadvipa Guru, acel lama din insula de aur, Sumatra. Dar el a refuzat să meargă direct la lecțiile sale. Mai întâi l-a verificat. Probabil a ajuns în Indonezia și a luat conexiune la internet și a verificat această persoană pentru a vedea dacă exista scandaluri sau orice alte probleme cu această persoană. Și nu a mers direct la profesor, el a studiat mai întâi profesorul, după cele 13 luni petrecute pe ocean. Apoi, Lordul Atisha a studiat instrucțiunile complete pentru a dobândi direct această experiență a bodhicitei de la Lama Selingpa, Sudvanadvipa Guru. Și a practicat bodhicitta, practica din palma lui, practica din centrul palmei sale. Și Atisha a avut mulți profesori în viața lui, dar pe acest profesor l-a respectat mai presus de toți și era mai devotat acestui profesor decât oricăruia dintre numeroșii săi profesori, cel care i-a dat instrucțiune despre bodhicitta. Aceasta este o propoziție foarte interesantă. Shen înseamnă, dacă te-ai uitat la acest profesor, Sudvanadvipa Guru, dintr-un alt punct de vedere, Shenta, Tawa lui, școala lui filosofică a fost Semtsam. El a fost un practicant mind-only. Prin urmare, el a fost Mao. El a aparținut școlii inferioare. Și este foarte interesant faptul că Pabonga Rinpoche menționează asta. Din punctul de vedere al înțelegerii sale despre vacuitate, el a fost de fapt inferior lui Atisha, lui Tsongkhapa și oamenilor de genul ăsta. Viziunea sa era calea de mijloc, mind-only.
Deci, de ce ar trebui Atisha, al cărui punct de vedere este mult mai înalt, să respecte acest profesor mai presus de toți profesorii săi? Pentru că l-a învățat această formă de iubire, iubirea universală. E foarte frumos. Spune, etu înseamnă, da, trebuie să o fac. Etu. Rangre înseamnă noi. Ar trebui să lucrăm la asta. Aceasta este practica la care trebuie să lucrăm. Tu înseamnă, cred că pot face asta. Tu înseamnă a putea, da? Tu înseamnă, da, cred că aș putea să o fac. După ce ai auzit acest lament datorită efortului depus de Tim și Jigne și Seiji și încă 100 de oameni, ar trebui să spui până acum în acest curs, cred că pot obține asta, cred că aș putea face asta, vreau să fac asta. Tagăte. Așa trebuie să gândești. Trebuie să gândești așa. Tagăte. Luten înseamnă corp și minte. Sediul central al corpului și al minții pentru Semkiewa. Cum se numește acesta? Pentru Semkiewa. Pentru Kiewa, acest sem, acest cita. Acest bodhicitta. Da, tu nu vei găsi niciodată un corp și o minte, însemnând că nu vei găsi o ocazie mai bună decât astăzi. De fapt, virusul este chiar mai bun decât normalitatea. Nu vei găsi o lume mai bună, nu vei găsi un corp uman mai bun, nu vei găsi un IQ mai bun, nu vei găsi un IQ Dharma mai bun decât cel pe care îl ai chiar acum. Îți spun asta. Nu vei putea niciodată să ai o șansă mai bună decât cea pe care o ai acum. Ai o șansă extraordinară de a ajunge la această stare de spirit, de a avea această experiență. Ești poziționat perfect în balanța suferinței și a fericirii în această lume cu COVID pentru a avea experiența bodhicitei. Dacă încerci, dacă o pui aici și te concentrezi pe ea pentru o vreme, atunci nu ai putea avea o șansă mai bună. Este perfect. Totul e perfect acum. Se spune că în tărâmurile zeilor, persoanele de acolo nu pot dezvolta bodhicitta cu ușurință pentru că nu sunt destule probleme. Dar avem această problemă cu virusul, adică totul e perfect. Avem mâncare destulă. Vor fi niște probleme economice, dar avem mâncare destulă. Toată lumea are un loc unde să stea. Și poți vedea situația reală a lumii. Lumea își arată adevărata natură acum. Întotdeauna a fost așa. A fost o pandemie în desfășurare încă de la începuturile umanității. Se numește moarte. Acum e doar mai evidentă. Deci este un moment bun pentru a practica iubirea. Este un moment bun pentru a încerca să ajungi la acest tip de iubire. Această frază este extrem de importantă pentru Seiji. Bine? Deci avem corpul și mintea, avem circumstanțele perfecte și ar trebui să facem Semjong. Da, care este celălalt nume pentru asta? Lojong. Bine? Deci nu lăsa oamenii să-ți spună că înseamnă dezvoltare mentală sau ceva de genul ăsta. O traducere incredibil de proastă. O traducere extraordinar de slabă. Bine? Iată ce este. Iată adevăratul sens al Lojong. Și se joacă cu noi. El nu spune Lojong. Îi spune pe numele său complet. Changchu Kisem Jong. Practicarea bodhicitei. Încercarea de a ajunge la bodhicitta. Asta înseamnă Lojong. Și v-am spus de 1.000.000 de ori în Aci 14. Ei bine, aici este. Bine? Semjong Kidamba. Dampa înseamnă cicla. Dacă primești o învățătură bună despre încercarea de a dezvolta această experiență a bodhicitei,
if you were looking Dacă erai în for căutarea a body and unui mind corp și a unei that minți was ideal situation aflate într-o and situație an ideal ideală, world într-o lume to ideală, get bodhicitta, you're there pentru a already. obține And bodhicitta ești deja you're in the acolo middle și ești în of the mijlocul best celei mai teaching bune for învățături developing pentru bodhicitta. dezvoltarea Okay, you're in the bodhicitei. middle of a Ești în mijlocul unui extensive lamrim lam rim. extins. This lam rim is going to go on for 14 Acest years. lamrim va continua timp de 14 ani. Inshallah. Inshallah. So, Deci, you can't. How cum can se you do better than poate that? mai You're bine sitting in decât the middle atât? of the greatest lam rim Stai în mijlocul ever celui mai written, mare lamrim and scris you're sitting in a vreodată world which și is trăiești într-o lume care comfortable but este dangerous. confortabilă, dar periculoasă. Și asta este perfect. Sem jonki damba chila, che chanchu namgirim medina chotu gib mebe. There is no better dharma. Nu există you nicio could be working dharma mai on bună to la get care ai bodhicitta. putea lucra De pentru a obține tabadan bodhicitta. jelne, chanchu gisem gila kewa shi chagyu machungna. If you Dacă get ajungi to this lam rim, în acest being lamrim taught predat pe on the internet, internet, in în this această world, which lume has enough food în care este hrană for us, suficientă pentru and noi enough housing, și locuințe and suficiente a virus that could kill you. și un virus care This te-ar is putea ucide, perfect, you know. este This perfect. is like, and if you Acest lucru can't este get ca și bodhicitta cum dacă nu now, poți dobândi bodhicitta with this acum, teaching, cu această and with this învățătură world și în that această we're lume cu care ne experiencing right confruntăm now, chiar then you're acum, like a atunci ești ca o persoană person who goes to care merge la Paris Paris and doesn't go to the și boulangerie nu merge la and patiserie doesn't get a și nu mănâncă un Parisian croissant parizian. I'll give you guys E a bine? quiz. O să vă dau un How test. come Cum se face there were days in că Paris erau zile when în I couldn't Paris get my croissant? când nu puteam să mănânc croissantul? It's a quiz. Acesta este un test. Well, no, when you go, Ei bine, you nu. always got Când jet te lag. duci, To come from the United States, experimentezi întotdeauna that's a diferența terrible- de that's fus one of orar. the worst. Când vii din Statele go to Unite, Europe este un from decalaj de fus orar Then what teribil. happens? Este unul dintre cele mai rele, să mergi în Europa din US. Și Wake apoi up ce se late. întâmplă? Te trezești târziu And the și best boulangeries, they cele don't mai bune serve patiserii croissants nu after servesc 11. croissant You go după there ora and 11 sau they're like 12. stupid Te duci Americans. acolo și e We ca don't și cum have ți-ai zice croissants after 11 o'clock. American Why not? nu avem croissante Because we după don't ora make 'em out 11. of, De ce nu? Pentru că noi nu le horse oil facem fără unt, așa like you cum do. le faceți voi. And they get bad Și after. nu mai sunt bune după ora We want 'em 11. fresh. Noi le Anyway, vrem it's a proaspete. thing. Oricum, So, e o chestie. Shindupang, Deci, okay? Say, Shindupang. Spune Shindupang. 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 Okay. Pang, Pang. pang means fat in Pang Chinese. înseamnă grăsime în Pang limba probably means chineză. very fat. It's Shindupang the probabil COVID înseamnă foarte gras. Acesta este o No, burtă but COVID. in Tibetan, Nu. Shindupang means. Dar în tibetană Shindupang înseamnă... Cum How se would you spune? say Cum îi it? You go spune? to Paris and you don't get a Te duci la Paris și nu mănânci un croissant. It's a great loss. E o mare pierdere. Shindupang înseamnă pierdere incredibilă. Shindupang înseamnă că ai cea mai bună predare, ai cel mai bun lamrim, ești în mijlocul acestor instrucțiuni, ai destulă mâncare, ai unde să stai, ești blocat acasă mult timp și vezi adevărata natura acestei vieți care este periculoasă. Și apoi dacă nu-ți iei croissantul, atunci știi că ești nebun. Nu vei avea o șansă mai bună ca asta. Shindupang. Ai dat-o în bară. Shindupang. All right. Bine? Chok pensin du mi te chigla tsawa diu chulengi katuk samla tene chepe yang tsa lom kyang. So chok pensin du Deci, you see Chokpen people Tsindu, comparing dharma vezi oamenii practices, compară practicile and Dharma they think mi te și chigla cred. tsawa diu chulen. So chulen is a Deci, special yoga Chulen practice este o practică specială de yoga you go out and you collect the în care mergi pollen, afară și colectezi from polenul certain din anumite flowers. flori and then you și make apoi a faci pill out of it. o pastilă din el, pastile mici. And if you've reached a certain kind of Și dacă ai atins un anumit nivel de meditation meditație, that's enough to live on. e suficient pentru a So trăi mai I know departe. some foreigners
Cunosc câțiva străini, câțiva americani și unii europeni care au încercat să facă Chulen și nu mers. E bine, e oarecum frumos că occidentalii încearcă aceste lucruri pentru că tibetanii știu mai bine. Deși occidentalii citesc ceva de genul ăsta și alergă afară și culesc niște polen de flori și fac pastile mici și apoi am văzut pe tipii ăștia au făcut Chulen timp de o lună, au trăit cu aceste pastile timp de o lună și arătau ca dintr-un lagăr de concentrare. Arătau groaznic și păreau că erau pe cale să moară și asta nu este Chulen. Chulen înseamnă, dacă ai ajuns în această etapă de meditație și iei această pastilă mică, semeni cu Seiji. Ești musculos, puternic, fericit și sănătos. Bine? Deci asta nu e Chulen, bine? Dacă slăbești, nu faci Chulen. Dacă arăți grozav, faci Chulen. Yangtze înseamnă punctul culminant. Yangtze înseamnă partea de sus a vârfului. Yang înseamnă de asemenea dreapta. Deci ce înseamnă sfat. Deci ei cred, aceasta este punctul culminant al practicii religioase. Dacă aș putea trăi cu aceste mici pastile, atunci aș fi un adevărat sfânt. Asta înseamnă să fii un adevărat sfânt. Țerlom. Lom este un verb special, înseamnă a avea iluzii mari. Ca acei tipi care spun că sunt Napoleon sau așa ceva, într-o casă de nebun. Asta se numește lom. Deci aici spune, acei oameni care cred că vor mânca aceste pastile mici și nu vor slăbi, trebuie să fie meditatori adevărați. El spune lom, asta e tot, lom, iluzie. Și apoi îi întrebi, ei bine, ce părere ai despre bodhicitta? Ei spun, un lucru frumos, e în regulă, dar lucrez la Chulen. Bodhicitta este unul din acele lucruri despre care oamenii vorbesc. Nu e mare lucru. Aici se spune Kalchung. Nu înseamnă mare lucru. Așa că vedem oamenii rătăcind în direcția opusă iluminării. Ca și cum iluminarea ar fi la 10 mile în direcția aia. Și rătăcesc în jurul deșertului undeva, confuz total. Eu fac Chulen. Ei bine, stai, trebuie să ajungi acolo. Nu, mă duc dincolo. Deci asta se numește Golwa, să faci o greșeală pe calea ta. Tongchusuyo este o expresie în budism. Înseamnă că este ceva ce vedem în fiecare zi, știi? Nu gândi că descriu o situație nebunească. Tongcho înseamnă entitate văzută. Dar în tibetana colocvială înseamnă, haide, poți vedea oamenii ăștia peste tot. În fiecare grup Dharma din această lume, poți vedea oameni care consideră că un pic de practică de yoga contează mai mult decât să iubești alți oameni. Acum, să ne întoarcem la noi, care nu suntem nebuni. Încercăm să obținem bodhicitta. Și spunem, uite, dacă ai putea să ai experiența reală, doar o dată. Dacă nu poți ajunge la acea experiență reală, măcar încearcă. Continuă să încerci. Perseverează. Încearcă o zi și apoi încearcă și a doua zi, apoi încearcă și în următoarea zi. Deci ceea ce spune el este, uite, dacă nu ai această experiență directă cu toți oamenii din univers în 20 de minute, atunci perseverează. Sau ce înseamnă continuă să te obișnuiești. Înseamnă să continui să te obișnuiești cu ideea. Ascultă asta și învață asta, vorbește despre asta cu prietenii tăi. Continuă să te obișnuiești cu ideea că este posibil să întâlnești fiecare ființă vie din univers în timpul la 20 de minute.
și să faci un angajament față de ei, că vei avea grijă de ei ca și cum ai fi mama sau tatăl lor. Bine? Deci doar să te obișnuiești cu ideea. Ceea ce spune aici Pabonca în Poce este, dacă nu ai această experiență mâine, nu te speria. Continuă să lucrezi la asta. Continuă să încerci și obișnuiește-te cu ideea, continuă să te gândești la asta și o va ajuta să crească în mintea ta. Un alt eciun. Apoi, dacă nu ai timp sau ești prea ocupat să te gândești la asta în mod constant, atunci te rog să te gândești la asta din când în când. Bine? Bine. Cel puțin intri tu în starea generală. Nyamokutsu înseamnă încearcă să obții starea generală de spirit a acestea în drum spre serviciu, în mașină sau în timp ce servești cina, în timp ce te uiți la Netflix. Gândește-te la asta din când în când și spuneți, ar fi grozav dacă aș putea face asta. Ar fi grozav. Deci, chiar dacă nu o practici în fiecare zi, conștient sau intenționat, cel puțin încearcă să te joci cu ideea din când în când. Asta se numește Nyamokutsu. Obișnuiește-te cu ideea. Fă un obicei din a te gândi la asta. Trag ochii. Asta e ceea ce ar trebui să faci. Dar chi este negativ la sfârșitul unei propoziții. Dar dacă tu nu crezi că merită timpul acordat meditației tale. Dacă timpul de meditație este prea ocupat pentru că meditezi la Vajrayogini sau Tara sau la Buddha al medicinei și nu ai timp pentru că timpul de meditație este rezervat în totalitatea acestor zeități tantrice superioare, apoi dacă asta e practica ta, dacă crezi că a te concentra pe Vajrayogini sau Tara sau Buddha al medicinei este esențial și pui tot efortul în asta și nu ai timp pe durata practicii zilnice să te gândești la această experiență, efortul este complet inutil. Este efort fără sens. Ce faci cu tantra este o lucrare lipsită de sens. Dacă nu lucrezi la această stare de spirit, orice altceva devine fără sens, epuizându-te. Nyawa înseamnă să te epuizezi fără niciun motiv. Și nu ar exista o pierdere mai mare în viața ta, bine, decât să-ți petreci viața așa. Ar fi ca și cum ai merge la Paris de mii de ori și nu ai mânca un croissant. Aici se termină această secțiune a textului. Vom continua în timpul următorului curs la Rim. În următoarea retragere, din nou, ne vom concentra pe practica lui Buddha al medicinei din cauza virusului. Este o practică foarte puternică și, evident, vom încerca să o facem pe cât de mult putem cu această atitudine a iubirii pentru fiecare persoană din univers. Nu doar de pe această planetă. Aceasta este o lume mică. Sunt miliarde de lumi ca asta. Și dacă putem avea această concentrare superioară, e ca și cum ai prinde toți peștii din ocean. Poți prinde peștele pe care îl dorești? Înțelegi ce vreau să spun? Ceva de genul ăsta. Adică nu vrem să prindem pește, dar dacă ai putea prinde toți peștii din întregul ocean, atunci probabil cel pe care l-ai dorit cu adevărat, poate un giu. Cum se numește? Peștele Juju? Probabil îl prinzi și pe cel pe care îl vrei. Deci, ne vedem în episodul 15. Vom face o recapitulare a tuturor ideilor mari ale acestui curs. Și e bine pentru tine și pentru mine. Am trecut prin el foarte atent, puțin câte puțin. Și dacă ne putem întoarce și revizui totul într-o singură sesiune, atunci ne putem felicita pentru parcurs și va fi mai ușor să îți amintești ce s-a întâmplat în timpul acestui curs. Ne vedem curând!